tuturor și bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vreau să vă arăt ce se află în geanta mea, dar înainte de toate vreau să vă spun Paște fericit și Hristos a înviat! M-am gândit să fac acest videoclip deoarece am vrut să-mi fac curățenie în geantă acum câteva zile și am realizat că am geanta plină cu lucruri și m-am gândit că ar fi interesant să vă arăt ce se află în geanta mea în momentul de față. În ultimul timp am purtat foarte mult geanta aceasta de la Guess. Este foarte încăpătoare, este neagră, pot să o asortez cu orice și da, în ultimul timp am folosit-o foarte mult și este una dintre preferatele mele. De obicei schimb gențile între ele, doar că în ultimele 2 săptămâni nu am fost la facultate, deoarece sunt în vacanță și nu am prea schimbat gențile pentru că nu am avut unde să merg. Dar această geantă o iau până și la facultate, când merg la facultate, nu tot timpul, depinde de ce cursuri am, dar o iau și la facultate, o iau și când merg în oraș la cumpărături, îmi place foarte mult și da, vă voi arăta acum cam ce am eu în geantă. Ok, voi începe cu lucrurile mari, deoarece am aici câteva lucruri mari care ocupă destul de mult spațiu și apoi voi arăta și restul, dar primul lucru care nu lipsește din geanta mea și care îl port tot timpul este portofelul. Am aici cardurile, bani, cardul de student, permisul de conducere și tot ce am eu nevoie când merg la facultate sau când merg în oraș. Deci, portofelul. Apoi, un lucru care nu prea lipsește din geanta mea, cel puțin de când m-am mutat în Anglia, este o umbrelă. Și da, vremea în Anglia este foarte imprevizibilă și am pățit-o de câteva ori să nu am umbrelă la mine, așadar tot timpul pun o umbrelă. Dacă am geantă mai micuță, nu știu, încerc să pun, dar sau o duc în mână, dar da, niciodată nu lipsește o umbrelă din geanta mea, mai ales când mă duc la facultate, trebuie să-mi parchez mașina și de unde parchez mașina trebuie să merg pe jos și nu vreau ca să mă ud. Așa că, da, o umbrelă tot timpul o țin în geantă. Următorul lucru care încă nu am apucat să-l scot de aici din geantă sunt aceste mănușele. Da, după cum am zis, când merg la facultate trebuie să parchez mașina și apoi trebuie să merg pe jos la facultate și îmi îngheață mâinile la ora 8-9 dimineața câteodată și așa port tot timpul o pereche de mănuși în geantă și le pun repede pe mâini ca să-mi țină de cald. Și am și niște șervețele și în caz că vă întrebați de ce râd, deoarece când merg cu soțul meu în oraș și tot timpul îmi cere șervețele, eu spun că nu am, pentru că de obicei nu am șervețele în geantă și el tot timpul spune, păi de ce mai ai geanta aia? Așadar că, uite, acum am niște șervețele în geantă. Da, deci am șervețele. Un alt lucru nelipsit din geanta mea, fie vară sau iarnă, sunt ochelarii de soare. Port tot timpul o pereche de ochelari de soare în geantă, deoarece am ochii foarte sensibili și mă deranjează foarte tare lumina soarelui. Și acum am pe aceștia de la Moschino. Îi port tot timpul în geantă, arată așa. Sunt foarte drăguței și îmi plac foarte mult. Și da, cam aceștia îi port tot timpul. Următorul lucru pe care îl am în geantă este o agendă. Acum am această agendă în geantă, dar de obicei când sunt la facultate am un caiet pentru facultate să scriu când merg la cursuri și da, acum am această agendă. Și bineînțeles, dacă avem agendă și caiete și tot felul de chestii de genul, avem nevoie și de un penar. Da, tot timpul port penar în geantă când merg la facultate și se pare că acesta a rămas aici de când am fost la facultate. Da, și am tot felul de pixuri, pixulețe, creioane și tot felul de chestii. Așadar, penar. Și cam acestea sunt lucrurile mari. După cum ați văzut, sunt destul, adică caiete, ochelari, portofel, penar, mănuși, umbrelă, toate în această geantă. Da, acum hai să trecem la chestii mai micuțe. O să încep cu buzunărașele din interior. Și primul lucru care îmi vine la mână este un elastic de păr. Tot timpul port un elastic de păr cu mine în caz că trebuie să-mi pun părul sus. Da. Apoi am aici un balsam de buze. Acesta este de la Carmex și îmi plac foarte, foarte mult aceste balsamuri de buze, deoarece sunt foarte hidratante. Nu mai am mult. Da, balsam de buze. Și bineînțeles nelipsit acum de mestecat.
Tot timpul porcul mă mestecat în geantă. Mai am aici și o chitanță de la Superdrug. Da, o chitanță care trebuie să o arunc. Ok, ce mai am pe aici? Și mai am aici această curea de la geantă, să pot să o pun pe umăr, este detașabilă, dar o țin tot timpul aici în caz că am nevoie să o pun pe umăr pentru nu știu ce motiv. Apoi, dacă mă uit în buzunarașele celelalte mai micuțe, am aici niște hârtiuțe absorbante. Come on! Am aici aceste hârtiuțe absorbante de la Essence și da, le folosesc, dar nu tot timpul. Dacă mi se face fața foarte uleioasă în timpul zilei, le folosesc. Și mai am aici ceva care nu știu dacă să vă arăt, dar vă voi arăta. Am aici aceste tratamente și sunt contra herpesului. Și am acesta. Acestea sunt plasturi și aceasta este o cremă. Sunt predispusă la herpes și tot timpul îmi place să am ori acest plăsturaș cu mine, ori cremă, deoarece dacă simt că îmi apare un herpes, pun cremă pe el sau plasture și când va ieși va fi mult mai micuț decât dacă nu l-aș trata la timp. Câteodată poate să treacă foarte, foarte mult timp fără să am un herpes, poate să treacă un an sau luni de zile până să am unul, dar niciodată nu știi când o să-ți apară. Și în ultima lună jumate am avut 2 și am fost luată așa pe picior, sunt moldoveancă, da, picior greșit, am fost luată pe picior greșit și nu le-am avut cu mine. Și le-am pus în geantă pentru că nu mai vreau să mi se întâmple ce mi s-a întâmplat. Deja. Acestea. Și apoi avem 1, 2, 3, 4. Am 4 rujuri cu mine aici. Am unul mat. Îmi place foarte, foarte mult această culoare, doar că mi usucă puțin buzele și prefer să-l port cu un balsam deasupra. Asta este o culoare excepțională, îmi place mult. Îl am pe acesta de la Maybelline. Îmi place foarte mult. Din nou, o culoare nude. Îmi plac foarte mult culorile nude. Așa. Și apoi am pe acestea 2 de la Clinique. Acesta este un mov, un fel de mov. Așa. Nu știu dacă se vede. Și acesta este un fel de maro, roșiatic, ceva de genul. Un maro. Așa, crămiziu, ca să zic eu așa. Deci 4 rujuri. Și mai am, ce mai am aici? Mai am un balsam de buze din altul. Deci acesta de la L'Occitane. Îmi place foarte mult acest balsam de buze. Și la fel și Carmex, îmi place foarte mult. Îmi plac amândouă, de fapt. Nu mă pot decide. Îmi plac amândouă. Ce mai am aici? Mai am un parfum. Mai am un parfum. Acest parfum mic. Este Gucci Bamboo. Și îmi place foarte mult această sticluță, deoarece mi-aduce aminte de tinerețe, de când eram eu mai tinerică. Nu știu dacă știți voi genul ăla de parfumuri care vin cu o biluță de astea așa mică. Și îmi place foarte mult pentru că îl aplic așa la încheieturi și pe părțile astea aici la gât. Și da, îmi place foarte mult. Și miroase, miroase foarte, foarte frumos. Da, cam atâta am aici în geantă, în interior. Dar mai am un buzunar mic aici, în exterior. Și hai să vedem ce avem și aici. Da, am niște căști pe care nici nu voi încerca să le desfac acum, dar am aceste căști. Am și niște plasturi. Plasturi normali, da, plasturi.
Și ce mai am? Mai am niște chitanțe. De la Odeon, de la cinematograf, când am fost cu verișoara mea să vedem 50 Shades. Da. Deci mai am și aceste chitanțe. Și mai am alte chitanțe aici. De la Boots. De la Boots din nou. Și mai mulți plasturi. Da. Și cam atât. Cam atât. Acum este gol și aici. În buzunarelul acela. Da, cam atât am avut eu în geantă. De obicei mai am și alte lucruri, de exemplu mai am telefonul, cheile de la mașină, cheile de la casă. Nu, de fapt cheile de la casă le las în mașină, nu. Cheile de la mașină și telefonul. Câteodată mai îmi pun și niște agrafe dacă simt eu că am nevoie de ele și depinde de geanta care o am. De exemplu, când am o gentuță mai mică, nu o să am toate chestiile astea, adică nu au unde să încapă. Dar v-am spus că geanta aceasta de la Guess este foarte, foarte încăpătoare. Ați văzut câte am scos. Acum este rândul vostru să-mi spuneți voi ce aveți în geantă. De-abia aștept să citesc comentariile voastre. Nu uitați să-i dați un thumbs up acestui videoclip dacă v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați dacă sunteți nou pe canalul meu. Și da, ne vedem data viitoare. La revedere! Nu știu cum faci, dar e ca să filmezi ca lumea. Un alt lucru nelipsit din geanta mea. Acum este rândul vostru să-mi spuneți voi ce țineți, voi ce aveți.